Stimați tovarăși, sunt un țărandat, profesorul Gheorghe Ungureanu, președintele Partidului Comuniștilor. Mulțumesc tovarășului profesor universitar Gheorghiță Zbăganu și celorlalți tovarăși pentru că mi-au dat cuvântul și mai ales pentru că au organizat această foarte necesară și impresionantă mică adunare, care va fi probabil în anii viitori, după cum dorim, o mișcare de amploare la care se participe tot mai mulți reprezentanți ai claselor sociale fundamentale ale României, muncitorimea și țărănimea, clase sociale care compun împreună cel puțin 80-85% din populația țării și care au intrat după 22 decembrie cel negru într-un declin total și accelerat. Vă informez că în calitate de inițiator pentru organizarea Partidului Comuniștilor am organizat prima dată sărbătorirea lui 1 mai, după victoria contra Revoluției din 89, la 1 mai 1995, în orașul Curtea de Argeș, la care s-au anunțat participarea vreo 40 de persoane, dar au fost prezente la întâlnirea noastră mult mai puține, până în 10. Aceasta fiind expresia înțelegerii involuției catastrofale în care ne aflăm. Ca popor, în totalitatea sa, și în primul rând mă refer la clasele sociale fundamentale, despre care nici numele nu se mai rostește astăzi în România după decembrie, fiind înlocuit cu acea ridicolă sintagmă clica politică. Așa îi zic eu, pentru că ea nu este și nu poate fi clasă care este definită științific cu totul altfel. Cei care ne conduc și ne jefuiesc, inclusiv de demnitatea, suveranitatea și independența națională, nu pot forma în marele și cel mai vechi popor din Europa, poporul dac, nu pot forma o clasă politică. Ei sunt o clică sau o coacă sau o clisă de noroi. Da. Cu acest prilej vă mai anunț că alaltăieri, pe 29 aprilie, am reînregistrat cererea și dosarul pentru înscrierea oficială a Partidului Comuniștilor și vă aștept pe toți să vă înscrieți. Să trăiască 1 mai! Mulțumim, tovarășul Ungureanu.